Ei, salutare și bine v-am regăsit la un nou episod din Brawl Stars. Am revenit. Nu știu dacă am mai făcut episod când s-a băgat update-ul cu brawlerul nou. Nici nu știu cum se cheamă, Colette. Cred că așa se pronunță numele ei. O să-i dăm 3 să vedem cum joacă. Și na, sper că o să vă placă, să dați like, subscribe. Și am înțeles că depinde cât damage are omul respectiv. Dacă are damage-ul mai mare, dă mai mare damage, priviți. Sau dacă are damage mai mic, priviți cât dă. 525. Și dacă e viață mai multă, dă mai mult. Și ultimul atac cam atât face. Și văd că pe cât nu e chiar așa excelent brawlerul, pentru că Piper îl poate bate easy sau cine are viață puțină, dar nu contează, să-i dăm drumul. Acesta sunt brawlerii, să vi arată, adică o să-l maxăm pe Bo. Chiar azi mi-a picat gadgetul ăsta să explodeze minele instant, și mai am un pic și îl maxez. Voi vă gândiți, dacă iau gadgetul ăsta și am ăla de explodează minele instant, o să rup cu el, fraților. Vă dați seama? O să rup cu Bo. Și na, să-i dăm match cu Mortis pentru că am misiune și nu mai prea pot posta pentru că a început școala și trebuie să mă duc la școală și nu mai am timp și na, ce să mai zic. Mamă, până sparge Mortis cutiile, dar oricum e bun Mortis de fraierit pe mapa asta. Nu știu de ce am venit aici. Mamă, ce dă Sandy de bine. O să stau aici în colț, când o să vină o să fug de el. Și sper că nu o să mă observe, sunt doar eu în pușuri în mijloc. O să stau aici să campez. Și văd că mai suntem 4 brawleri în afară de mine. Mamă, vine Sandy asta aici. Nu! Proastă ești, Ems, pentru ce ai făcut când ai luat power-up-urile. Și cred că e cazul să fug. Mamă, cât damage dă! Sunt în mijloc iarăși, mamă, are 11 power-e. Sper că o să ne pice și nouă legendară. Bine, avem legendară, mai mult cromatică, bine spus. Și na. Nu. RIP, îl băteam pe Sandy ăla. Dacă nu mă bătea Sandy ăsta pe mine, dar nu contează. Și suntem aproape de 16.000 de trofee. Mamă, 2000. Și ce să zic, mamă, voi vă dați seama că mă dă linie pe aici, pe undeva, și aproape face 3000 de trofee. What the hell, bro? Văd că Mortis e destul de bunicel pe mapa asta, dar aș vrea și eu legendară. Dacă nu-mi dădea mitica, mi-a scăzut foarte tare șansa la legendară, pentru că aveam mare șansă la legendară. Aveam de 7, fraților, și acum am de 4, virgulă nu știu cât. Mamă, nu știu, intenționat am făcut asta. Zici că-s noob. Nu.
Vedeți de ce-i bun Mortis pe mapa asta, fraților? Acum, dacă nu eram cu Mortis și eram cu Rico, să zic, eram RIP. Și o să mai fac episod când o să deschid Mega Box-ul de la Brawl Pass, de la Tier 10. Nu, am scăpat acolo. Jackie e cu 6 power-up-uri. Nu. De ce am făcut asta? Că știam că era bull acolo. Plus 2, nu contează. Mamă, aproape fac toate astea. Iconițele astea. O să mai fac asta cu level 80. După level 100, level 120 și le-am pe toate. Și aproape toți brawlerii. Mai îmi lipsesc destul de mulți. 8 brawleri. Mamă, dacă mai ar pica Leon acum pe episod dintr-un Brawl Box sau Big Box-ul ăsta. Colete speciale, fraților. Nu pot să dau upgrade. Și ce mai avem pe aici? Mamă, bule foarte slab și a primit un nerf foarte mare, nu prea știu să pronunț, dar nu contează. Nerf, așa. Era foarte bun înainte când mă jucam eu prin, nu știu, 2018. Mamă, era deja pe obsedat, are Brawl Pass-ul cumpărat. Mamă, ce urât e Poco așa, cu skin. Scuzați-mă. Doar meciul ăsta o să mai băgăm și după o să încheiem episodul pentru că suntem pe sfârșit. Și o să fac eu ceva să fac episodurile mai lungi, pentru că numai de 12 minute mă dă acolo, ăsta mă sparge. Mă sparge în vitrină. Dar nu contează locul 4 plus 4. E bine, fraților, cam atât a fost și cu acest episod. Eu sper că v-a plăcut și pa, pa!